your business function without you? No. Yeah. It's the first thing I ask entrepreneurs, and most of them will tell me no. I said, okay. And then some of them will tell me, yeah, probably. I said, okay. Second question, can your business grow without you? And then most of them will then say no. And so the idea is, how do you create a business that is able to function first and then grow without you being in there? Because if you haven't done that, you really just bought yourself a job. And so the whole idea about creating a business that has enterprise value is it becomes your largest asset. Într-adevăr, așa e și pot să spun că regăsesc asta și în cadrul business-ului meu. Deși am început să nu mă mai ocup atât de mult de partea practică de prestare a serviciilor, știind să fac partea de foto și video, o mai fac cam în proporție de 50% în ceea ce se întâmplă în cadrul business-ului meu. Așadar, da, așa e. E bine să ai un business dacă nu vrei neapărat să fii angajat, deși nu e nicio problemă cu asta, dacă vrei să faci parte dintr-o echipă, și eu am oameni în echipa mea care sunt extraordinari și ne înțelegem foarte bine și fără ei n-am putea să facem nimic. Dar ideea este că, într-adevăr, scopul final este să vezi cum poți să creezi un business care poate să funcționeze fără tine sau să funcționeze fără tine astfel încât implicarea ta să fie minimă și să ai CEO sau managerii care trebuie să iei ca să se ocupe de administrare și mai departe, într-adevăr, cum a spus și el, cum poți să faci ca acel business să crească fără tine. Acolo e adevărata valoare și acolo e idealul să ajungi, dar din păcate adevărul este că foarte reușesc să ajungă în acea zonă în care să nu se mai ocupe de business și altcineva să le ia viziunea lor și să se bucure de un procent sau o parte financiară destul de mare, astfel încât să le crească business. Totuși, încearcă pe cât posibil să ieși din partea de prestarea serviciilor sau de producție și să te ocupi cât mai mult de partea financiară, administrativă și să ai oameni pentru celelalte departamente. Cred că asta ar fi ceea ce aș recomanda eu și asta e ceea ce vreau eu să fac în business-ul meu în viitorul apropiat. Also, eu am fost Filip, follow for more și as always pe profilul meu găsești mai mult conținut de valoare.